locul sau non-spațiul departe de Dumnezeu, înstrăinarea de Dumnezeu. Și aici tânărul, uitând de bucuria, de pacea și de rânduiala duhovnicească din familia în care s-a născut și a crescut, risipește repede averea, desfătându-se cu desfrânatele. Și în felul acesta a rămas fără nimic. În țara aceasta însă a venit o foamete mare, fără îndoială că în urma unei secete îndelungate. Și atunci tânărului bogat, odinioară, dar care a cheltuit fără înțelepciune, fără rațiune, averea moștenită, a început să ducă lipsă. Și s-a lipit de unul din oamenii țării aceleia care l-a trimis la câmp, la țarinile sale, să păzească porții. Vedem aici drama omului căzut, drama lui Adam cel dintâi zidit, pentru că și el, înțelegând în mod greșit libertatea și renunțând de bunăvoie la comuniunea cu Dumnezeu cel în treime închinat, cu care se plimba în grădina Edenului în răcoarea serii, a fost și el alungat în pământ, străin și ostil, care nu-i va da mâncarea decât în urma sudorii frunții sale. Iată că și tânărul acesta urmează drumul căderii umane care se îndepărtează de Dumnezeu, care consideră că poate trăi fără Dumnezeu, nerespectând rânduiala lui Dumnezeu. De aceea, iată, a ajuns să profeseze cea mai disprețuită meserie în cultura iudaică veche, aceea de a fi paznic la porci. Porcii fiind considerați de către evrei animale necurate. Nu se putea în viziunea iudeilor de atunci o cădere și o decădere mai mare ca aceasta, decât a deveni dintr-un om bogat, iubit de Tatăl Ceresc, paznic la porci. Și mai mult decât atât, doritor să se hrănească din lăturile sau din roșcovele pe care le mâncau porcii, dar nimeni nu îngăduia lucrul acesta. Iată deci căderea în cea mai neagră, în cel mai negru adânc al iadului, al înstrăinării de Dumnezeu. Însă iată că foametea care a venit în țara aceasta, lipsurile multe și foamea de care suferea, au fost mijloace prin care Dumnezeu i-a trezit conștiința și venindu-și în fire și-a zis: câți din argații tatălui meu nu se îndestulează de pâine, iar eu aici pierd de foame. De aceea se hotărăște să se întoarcă la tatăl său zicând: mă voi scula și mă voi duce la tatăl meu și căzând înaintea lui îi voi spune: Tată, am greșit la cer și înaintea ta și nu sunt vrednic să mă numesc fiul tău, primește-mă ca pe unul din argații tăi. Iată deci primele etape ale urcușului duhovnicesc la care suntem chemați și noi în perioada Sfântului și Marelui Post. Prima condiție a întoarcerii noastre este să ne revenim în simțuri, să ne revenim în fire, pentru că îndepărtarea de Dumnezeu este nefirească și ea aduce în viața noastră necazurile, suferințele
și moartea duhovnicească mai întâi, iar mai apoi și moartea trupească sau moartea fizică. De aceea, această primă etapă, iată, este provocată de necazurile pe care le traversează tânărul acesta. Și de aici vedem lucrarea aproniei lui Dumnezeu, care a venit și a trimis unicul Fiu în lume ca să caute și să mântuiască pe cel pierdut. Iar în căutarea Lui, El îngăduie ca noi, ca persoane sau comunități, popoare întregi, să experimentăm împrejurări care ne trezesc conștiința la nivel personal, o boală, un incident, pierderea unei persoane dragi, o nereușită mare în viața noastră, iar în plan comunitar, inundațiile, cutremurile, războaiele, epidemiile, care din nenorocire sunt prezente și în generațiile noastre și care nu sunt altceva decât chemări ale lui Dumnezeu către noi, cei care am ieșit de la El, ca să pornim în căutarea Lui, așa cum ne rugăm în rugăciunea de la sfârșitul acatistului Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Am ieșit de la Tine, ieși în căutarea noastră. Iată deci că acest tânăr se hotărăște să vină la tatăl său cu conștiința greșelii pe care a săvârșit-o. Se va întoarce, va cere să fie primit, deși nu mai este vrednic să se numească fiul tatălui său, dorind ca să fie primit ca unul din argații acestuia. Și, într-adevăr, tânărul are puterea de a se ridica și de a păși hotărât pe drumul întoarcerii la tatăl său. Și departe fiind, ne spune Sfântul Luca, tatăl l-a zărit și a început să alerge spre el. Iată că tatăl pământesc, dar mai ales tatăl ceresc, atunci când plecăm de la El, când începem să ne îndepărtăm de El, El deja începe să ne cheme, să ne aștepte, să urmărească zarea, să ne vadă când ne întoarcem, ca să iasă alergând înaintea noastră. Și spune Evanghelia că alergând a căzut pe grumazul Fiului Său și l-a sărutat. Iată câtă multă cinste și demnitate i-a arătat Tatăl Fiului Său risipitor. Și acesta mărturisește păcatul pe care l-a săvârșit: am greșit la cer și înaintea ta. Greșise la cer pentru că a încălcat porunca cinstirii părinților și înaintea Tatălui pe care l-a părăsit și a cărui avere a cheltuit-o, a risipit-o în mod irațional și că nu mai este vrednic să se numească Fiul Său. N-a mai apucat să spună rugămintea că dorește să devină măcar argat al Tatălui Său, pentru că Tatăl, în iubirea Lui nemărginită pentru Fiu, îl scutește de această umilință și pe lângă demnitatea îmbrățișării și sărutării Fiului pierdut și regăsit, stăpânul Tatăl, chemând slugile, le cere să-i aducă Fiului haina Lui cea dintâi și să-i pună în deget inel de aur, iar în picioare încălțări. Toate au o simbolistică extraordinar de profundă. Haina cea dintâi este haina cea de Dumnezeu țesută, cum spune Sfântul Andrei Criteanul în canonul pe care
îl vom auzi în prima săptămână a Postului Mare. Este haina pentru noi creștinii pe care o primim în taina Sfântului Botez. Dă-mi mie haină luminoasă, cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, cântă biserica atunci când un catehumen primește lumina harului Duhului Sfânt în baia botezului. Inelul pe care Tatăl îl pune în degetul Fiului mort și înviat reprezintă actul reînfierii. Tatăl nu și-a împuținat dragostea pentru Fiul niciodată, chiar dacă acesta a rătăcit și a cheltuit averea cu desfrânatele. Iar sandale îi pune în picioare ca reînfiat și îmbrăcat în harul Duhului Sfânt, el să calce de acum încolo peste șerpile și peste scorpiile ispitelor și să meargă îmbrăcat în harul Duhului Sfânt pe calea mântuirii. Și a poruncit de asemenea să fie junghiat vițelul cel îngrășat și să fie pregătit un ospăț mare. Nu spune vițelul cel gras, ci cel îngrășat. Un animal sau o pasăre erau îngrășate din perspectiva unui eveniment sau a unei sărbători apropiate. Tatăl avea mereu un vițel îngrășat, știind că într-o bună zi fiul lui rătăcit se va întoarce acasă. Și iată că bucuria de care vorbește Hristos că se face în ceruri, înaintea îngerilor, pentru un păcătos care se pocăiește, o trăiește el și familia lui. Fiul cel mare era la țarină și, auzind muzică și dansuri, a întrebat ce se întâmplă. Și slujitorii au răspuns, iată, fratele tău cel mic s-a întors și tatăl tău a făcut ospăț mare. Fiul cel mare, care strălucea de multe virtuți, a rămas întotdeauna fidel tatălui său, muncea la țarină împreună cu slugile tatălui, niciodată n-a încălcat poruncile acestuia. De supărare că pentru fratele cel mic, care a făcut praf munca și averea tatălui, acesta a pregătit un ospăț atât de zgomotos și a refuzat chiar să intre în casa tatălui pentru a se bucura împreună cu acesta de regăsirea fiului și a fratelui. Și atunci a ieșit tatăl afară și i-a spus, fiule, tu totdeauna ești cu mine și toate ale mele, ale tale sunt. Deși i-a reproșat că niciodată tatăl nu i-a dat măcar un ied ca să se veselească cu prietenii, tatăl îi arată că toate ale lui sunt în aceeași măsură și ale fiului și putea să ia din ele tot ceea ce își dorea. Și subliniază tatăl faptul că trebuia însă să ne bucurăm și să ne veselim, că iată fratele tău acesta, mort a fost și a înviat, pierdut a fost și s-a aflat. Iată deci că și această a treia pildă, Mântuitorul a rostit-o special pentru cărturari și pentru farisei. Pentru noi cei de astăzi care venim de la biserică, ostenindu-ne cu postul, spovedindu-ne, împărtășindu-ne, ne considerăm mai îndreptățiți decât cei pe care noi îi considerăm păcătoși, oameni care au uitat de Dumnezeu, care nu-i cercetează biserica, care nu mai cunosc dulceața rugăciunii și bucuria postului. Iată pericole care pasc
pe omul drept, pe omul credincios, pe omul râvnitor, cum erau și cărturarii și fariseii. De aceea, Tatăl din Evanghelia de astăzi este cu adevărat Tatăl nostru cel Ceresc, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, pentru că El spune, Tatăl meu până acum lucrează și eu lucrez, și cine m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl meu și așa mai departe, și tot după cuvântul Domnului, El este Tatăl nostru cel Ceresc, al tuturor, cum ne învață în rugăciunea domnească rostită pe Muntele Fericirilor. Dar față de Tatăl Ceresc, nu greșesc doar păcătoșii care îl părăsesc, care cheltuie în mod nechibzuit comorile și darurile sfinte pe care fiecare om le primește de la Tatăl cel Ceresc, Dumnezeul nostru. Iată că El este supărat și de cerbicia și de spiritul de judecată justițiar al celor care se străduiesc să facă voia Lui și care niciodată nu încalcă poruncile Lui, dar care nu au iubire suficientă în suflet să ajute pe cel păcătos să se întoarcă la Tatăl părăsit. De aceea spune Sfântul Apostol Pavel că cel care îndreptează pe un rătăcit de la rătăcirea lui își acoperă mulțime de păcate. Și noi trebuie să ne bucurăm împreună cu Biserica și împreună cu îngerii din ceruri pentru pocăința fiecărui om păcătos, prin care acesta este reînfiat de Dumnezeu Tatăl, devenind Fiul Lui după har. De aceea, iubiți credincioși și credincioase, în egală măsură, în perioada postului pe care îl avem în față, trebuie să fim atenți și să ne străduim, să nu fim ca fiul cel rătăcitor, cel pierdut. Iar dacă am ajuns în starea în care s-a aflat el, să-i urmăm cu râvnă pilda și să ne întoarcem cu pocăință la Tatăl nostru cel Ceresc, cerându-i iertare pentru relele făcute și dorind să fim din nou puși în slujba Lui, chiar ca argați, dar să ne ferim și de autosuficiența și de spiritul justițiar al fratelui mai mare, al fariseilor și cărturarilor, gata să judece și să condamne pe cei pe care îi considerau păcătoși și îndepărtați de Dumnezeu. Să ne ajute Bunul Dumnezeu ca perioada aceasta să urmăm și noi zbaterea sufletească și etapele pe care le-a parcurs Fiul risipitor din Evanghelia de astăzi, să ne revenim și noi în simțiri, în firea noastră zidită de Dumnezeu, să ne amintim de Tatăl nostru cel Ceresc și de mulțimea bunătăților pe care le avem atunci când suntem cu El și rămânem statornici în casa Lui, în biserica Lui, să ne hotărâm și să ne ridicăm cu fermitate din drumul păcatului și să ne întoarcem la El, mărturisindu-ne păcatele și cerându-i să ne înfieze din nou, să ne primească în iubirea Lui de Tată, care lucrează absolut întotdeauna, și să ne hotărâm și noi ca să devenim până la sfârșitul vieții noastre slujitori ai Lui, ca semn că și noi am înviat din moartea păcatului ca și tânărul risipitor și din faptul că am fost pierduți, ne-am regăsit din nou în casa Tatălui nostru, în Biserica lui Dumnezeu. Amin.
toți, tot sufletul și din tot cugetul nostru să zicem. Doamne, Tu, Stăpânitorule Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta. Rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Ne rugăm pentru preafericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru preasfințitul Părinte Varlam Ploieșteanul, Episcop Vicar Patriarhat, pentru sănătatea și mântuirea lor. Ieromonahi, preoți, ierodiaconi, diaconi, monahi și monahii, și pentru toți cei întru Hristos, frații noștri. Fericiții și de apărării pomeniții ctitorii acestui sfânt locaș și pentru toți cei mai înainte adormiți părinți și frații ai noștri, drept slăvitori creștini, care odihnesc aici și pretutine. Păcatelor robilor lui Dumnezeu, slujitori, închinători, ctitori și binefăcători ai acestui sfânt locaș. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru ctitorii, binefăcătorii și miluitorii Catedralei Mântuirii Neamului, pentru toți lucrătorii și ziditorii care susținesc înălțarea acesteia, pentru ajutorul, sănătatea și mântuirea lor. Plângere și întristare adâncă ne-au cuprins pe noi, Doamne, în pricina suferințelor aduse de război semenilor noștri. Pentru aceea, cu inimă smerită strigăm,
oprește ca un milostiv necazul acesta, iar durerea de acum să ne fie spre pocăință și de grab, izbăvește pe toți de orice nedreptate, asuprire și prigoană. Am pace să viețuim după voia Ta, ne rugăm Ție, Dumnezeul nostru, cel gravnic, străajutor și tare apărător. De grab auzi-ne și ne miluiește. Poporul Tău și vino de grabă și-l scoate din toată asuprirea și umilirea. Oprește războiul nimicitor de vieți și de case, dăruiește pocăința asupritorilor, mângâie pe cei cuprinși de durere, călăuzește pe cei pribeși și sădește pacea și binecuvântarea în inimile robilor Tăi. Ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Iară și iară cu umilință plecând genunchii noștri, Domnului să ne rugăm. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce ești izvorul vieții și al păcii în cer și pe pământ, revarsă harul păcii Tale în lumea tulburată de război și de ură. Stinge neînțelegerile și învrăjbirile dintre oameni și sădește în inimile tuturor smerenia, blândețea și bunătatea. Liniștește pe cei războinici și dăruiește-le înțelepciune, dăruiește ajutor celor suferinți, ocrotire celor refugiați sau pribeci și mângâiere celor înstrăinați și întristați, iar nouă tuturor dăruiește nevoința și puterea de a ajuta cu toată inima pe semenii noștri care suferă din pricina războiului. Cel ce ai spus, fericiți sunt făcătorii de pace, că aceia fiii lui Dumnezeu se vor chema, învață-ne să dobândim pacea în inimi între oameni și între popoare, deoarece în inima în care odihnești Tu, Iisuse Hristoase, nu mai este vrajbă, iubire de stăpânire sau frică, ci mângâierea Duhului Sfânt, iubire de Dumnezeu și de semeni. Pentru aceasta cu smerenie ne rugăm Ție pentru pacea și pentru buna așezare a întregii lumi, ca să viețuim în bună înțelegere și să putem lucra fără împiedicare faptele plăcute Ție, slăvind iubirea Ta de oameni în vecii vecilor. Sfântă și pentru tot cinstită biserica aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei ce cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la Tine mare și bogată milă. Slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ca sub stăpânirea Ta totdeauna fie nepăziți, Ție slavă să înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Nimeni din cei legați cu pofte și cu desfătări trupești este vrednic să vină să se apropie și să slujească Ție, Împărată Slavei, căci a sluji Ție este lucru mare și coșător chiar pentru puterile cele cerești, dar totuși pentru iubirea Ta de oameni cea negrăit și nemăsurată, fără mutare și fără schimbare, Te-ai făcut-o și arhereu al nostru, Te-ai făcut și ca o stăpână toate, nega slujba sfântă acestei jertfe dulce și fără de sânge, că numai Tu, Doamne, Dumnezeul nostru, stăpânești peste cele cerești și cele pământești, Cel și este Domnul în vecul și ești Domnul Serafistul și Împăratul lui Israel, Cel ce singur ești Sfânt și Sfânt te odihnești. Deci pe Tine te rugăm, Cel ce singur ești bun și nevoitor, caută spre voi păcătoși și nevoienici tăilor, și ne curățește sufletele și inimile de niște viclene, și pe noi cei ce suntem îmbrăcați cu harul preoției, rănicești pe căpătărea Sfântului Tău Duh, să stăm înainte acestei sfinte mese a Tale și să jufim Sfântul și neapăratul Tău și scumpul Tău sânge. De la Tine venim prin imajii noștri și ne rugăm Ție să nu întorci fața Ta de la noi, nici să ne lepezi de slujitorii Tăi, ci binevoiește să-ți fie aduse darurile acesta de noi păcătoși și nevrednici Tăi rog. Că Tu ești Cel ce aduci și Cel ce te aduce, ce primești și Cel ce te împarți, Hristos, Dumnezeu nostru și Ție slavă înălțăm, împreună și Celui fără de început al Tău Părinte, și de la Sfântului și Domnului, și de viață Mântuitorului Tău Duhul și puterea și în vecii vecilor. Amin. Noi care venim cu tare, bunești făcătoare de viață trăim, ne trăim sfântă cântare, aducem toată grija cea lumească, acum să o rugăm. Să fie
Hristos Dumnezeu să vă ierte și pe noi Dumnezeu. Dedicați pe Sfinții Stăpâni. Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Arhieria voastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Prea fericitule Părintele nostru Daniel, Arhiepiscopul Bucureștilor, Mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitorul tronului Cezarei Capadociei și Patriarhul României, să-L pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe poporul român cel bine credincios de pretutindeni, pe conducătorii țării noastre, pe mai mari orașelor și satelor, și armata țării cea de Hristos iubitoare, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe frații noștri, arhierei, ieromonah, preoți, erodiacon, diacon, monași și monahii, și pe toți cei din clerul bisericesc și cinul monal, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe părinții slujitori ai aceste sfinte catedrale, dinpreună cu toți ostenitorii, închinătorii și binefăcătorii ei, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei ce-au adus aceste cinstite daruri și pe cei pentru care au fost aduse vii și adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Arhieria voastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Pe fericiți într-o adormire patriarhii României, Milon, Nicodim, Justinian, Justin și Teoctist,
și pe toți mitropoliții țării românești, cu tot neamul lor cel adormit, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe fericiții și de-a pururea pomeniții ctitori ai aceste sfinte catedrale, Constantin Șerban, Basarab, voievod, Mihnea al III-lea voievod, Radu Leon, voievod, pe alți ctitori ostenitori și binefăcători cu tot neamul lor cel adormit, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe adormiți într-o fericire eroi, ostașii și luptătorii români, din toate timpurile și din toate locurile, jertfiți pe câmpurile de bătălie, în lagăre și în închisori, pentru apărarea țării și a credinței noastre ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea, demnitatea și unitatea poporului român, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei adormiți dintre neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, și pe toți cei dintr-o rudenie cu noi, pe fiecare după numele Său, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe voi, pe toți, binecredincioșilor și drept măritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preoții, rugăciunea noastră Domnului. Cinstitele daruri ce sunt puse înainte Domnului, să ne rugăm. Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie
și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă în ea. Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, minuiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Sfântă în pace și fără de păcat, de la Domnul să cerem. Înger de pace, credincios, călăuzitor, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Milă și iertare pentru păcatele și greșelile noastre, de la Domnul să cerem. Și de folos sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cerem. Vieții noastre, în pace și într-o pocăință o săvârși, de la Domnul să cerem. Sfârșit creștinez vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace, și răspuns bun la înfricoșătoarea judecata lui Hristos să cerem. Sfânta, curată, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să pomenim. Și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Cu îndurările unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Să ne iubim unii pe alții, ca într-un gând să mărturisim. Iubite voi, Doamne, de la Dumnezeu, răscoarea și viitorul meu. Hristos, mijlocul nostru, este și întotdeauna acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Ușile, cu înțelepciune să luăm aminte. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii,
lumina din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade la dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și din Duhul Sfânt, Domnul de viață Săpătorul, care din Tatăl procede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sofornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte. Sfânta jertfă în pace aduce. Și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi cu toți. Cântarea de biruință, cântând, strigând, glas înălțând și grăind. Sfânt, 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 Domnul Savaot, plin este cerul și pământul de slavă, ca o slavă în cer Iisus, vine Cel ce vine cu numele Domnului, o slavă în cer Iisus. Aceste fericite pământ și Sfânt,
trupul meu, care se frânge pentru voi spre iertarea păcatelor. Vezi dintr-o acesta toți, acesta este sângele meu al legii celei noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Aducând-ne aminte așadar de această poruncă mântuitoare și de toate cele s-au făcut pentru noi, ne cruce de mormânt din învierea cea de-a treia zi, de înălțarea la ceruri, de șederea cea de-a dreapta și de cea de-a doua slăvită iar în vecile. Ale tale, dintr-o ale tale, ție-ți aducem de toate și pentru toate. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul și mă miluiește. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși și ne miluiește. Dumnezeule, curățește-ne pe mine păcătoși și mă miluiește. Doamne, Cel ce-ai trimis pe preasfântul Tău, pe ceasul al treilea apostolilor Tăi, pe acesta, bunule, nu lua de la noi, ci dăruiește nouă celor ce ne rugăm ție. Inimă curată, zărește cu noi, Dumnezeu, și Duhul Răbdămâiesc cu cel din care noastră. Doamne, Cel ce ai trimis pe preasfântul Tău, pe ceasul al treilea apostolilor Tăi, pe acesta, bunule, nu lua de la noi, ci dăruiește cu noi cei ce ne rugăm ție. Doamne, Cel ce ai trimis pe preasfântul Tău Duh în ceasul al treilea apostolilor Tăi, pe acesta, bunule, nu lua de la noi, ci dăruiește cu noi cei ce ne rugăm ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Încă aducem ție această slujbă cuvântătoare și fără de sânge și te chemăm, te rugăm și cu umilință la tine cădem. Trimite Duhul Tău cel Sfânt peste noi și peste aceste daruri sunt puse înainte și fă pâinea aceasta cinstitul trup al Hristosului Tău. Amin. Binecuvântați-vă, Sfințite Părinte Sfânt. Iar ceea ce este în potirul acesta, cinstitul sânge al Hristosului Tău, Amin. Binecuvântați-vă, Sfințite prefăcându-le cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin. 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 Arhieria voastră, Preoțiile și diaconile voastre le pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru ca să fie celor se vor împărtăși întrânsele spre trezirea sufletului, spre iertarea păcatelor, spre împărtășirea cu Sfântul Tău Duh, spre plinirea împărăției cerurilor, spre îndrăznirea cea către tine, nu spre judecată sau spre osândă. Încă aducem ție această slujire cuvântătoare pentru cei adormiți de credință, strămoși, părinți, patriarhi, proroci, apostoli, propovăduitori, evangeliști, mucenici, mărturisitori, puși și întățite pe cel drept care s-a săvârșit într-o credință. Mai ales pentru preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita Stăpâna noastră, de Dumnezeu Născătoarea
și pururea Fecioara Maria. Pomenește, Doamne, pe preafericitul Părintele nostru Daniel, Arhiepiscopul Bucureștilor, Mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitorul tronului Cezarei Capadociei și Patriarhul României, pe care îl dăruiește Sfintelor tale biserici, în pace, întreg, cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Pomenește, Doamne, și pe Preasfințitul Părinte Varlam Plăieșteanu, Episcop Vicar Patriarhat, pe care îl dăruiește Sfintelor tale biserici în pace, întreg, cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Și ne dă nouă cu o gură și o inimă a slăvi și a cânta prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să fie milele Marelui Dumnezeu și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, cu voi cu toți. Și
înviare cu pace Domnului să ne rugăm. Cinstitele daruri ce s-au adus și s-au sfințit Domnului să ne rugăm. Ca iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce le-a primit pe ele în Sfântul cel mai presus de ceruri și duhovnicescul său jertfelnic, pentru miros de bună mireasmă duhovnicească, să ne trimită nouă dumnezeiescul har și darul Sfântului Duh să ne rugăm. Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, de la Domnul să cerem. Înger de pace, credincios, călăuzitor, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Milă și iertare pentru păcatele și greșelile noastre, de la Domnul să cerem. Și de bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cerem. Cealaltă vreme a vieții noastre, în pace și într-o pocăință o săvârși, de la Domnul să cerem. Sfârșit greșile-ți vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecata lui Hristos să cerem. Unitatea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerând pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Și ne încredințește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, să putem să te chema pe Tine, Dumnezeu Tatăl cel Ceresc, și a zice: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Harul și cu îndurările și cu iubirea de oameni, ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să luăm aminte.
frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste, apropiați-vă! împărtășește roaba lui Dumnezeu? A Domnului Dumnezeu, iertarea păcatelor, împărtășește roaba lui Dumnezeu? Da. A Domnului Dumnezeu, împărtășește roba lui Dumnezeu?
de poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Primind dumnezeieștile, sfintele, preacuratele, nemuritoarele, cereștile și de viață făcătoarele, înfricoșătoarele lui Hristos taine, cu vrednicie să mulțumim Domnului. Doamne, Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat cerând, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că Tu ești sfințirea noastră și Ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace să ieșim. Domnului să ne rugăm. Cel ce binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc întru Tine, mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Plinătatea bisericii Tale o păzește. Sfințește-i pe cei ce iubesc frumusețea casei Tale, Tu pe aceștia îi răsplătește, preamărindu-i cu dumnezeiasca Ta putere, și nu ne părăsi pe noi, cei ce nădăjduim întru Tine. Pace lumii Tale dăruiește bisericilor Tale, preoților, conducătorilor țării noastre și întregului Tău popor. Că toată darea cea bună și tot darul desăvârșit de sus este, pogorându-se de la Tine, Părintele Luminilor, și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
noi să ne rugăm. Binecuvântarea Domnului să fie peste voi toți, cu al său har și cu așa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă-ți, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților Împărați, întocmai cu apostolii cinstiți, Constantin și mama sa Elena, ale Sfântului Cuviosului, Părintelui nostru Dimitrie cel Nou, făcătorul de minuni, și ale Sfântului Ierarh Nectarie de la Echina, ocrotitorii Sfintei noastre catedrale, ale celui între Sfinți Părintelui nostru, Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui Sfântă Liturghie am săvârșit, ale Sfântului Ierarh Meletie, Arhiepiscopul Antiohiei, ale Sfântului Antonie, Patriarhul Constantinopolului, și ale Sfântului Hristia Grădinarul, ucenicul, a căror sfântă pomenire săvârșim, ale Sfinților Drepților, dumnezeieștilor părinți Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Credincioși și credincioase, mulțumim Bunului Dumnezeu pentru această frumoasă duminică și pentru faptul că ne-a ajutat să ne adunăm aici, în această frumoasă catedrală, pentru a ne ruga împreună într-o duminică atât de importantă, care ne cheamă stăruitor la pocăință și la întoarcere către Dumnezeu, pe care îl părăsim de fiecare dată când săvârșim păcatul și când încălcăm voia Lui cea sfântă. Vă anunțăm că în ședința Sfântului Sinod din data de 9 februarie, joi care a trecut, Preafericitul Părinte Patriarh Daniel a propus ca la nivelul întregii Patriarhii să se organizeze o colectă pentru ajutorarea victimelor, mai ales a creștinilor din Turcia și Siria, care au suferit mult în urma cutremurilor repetate de pământ, care au făcut numeroase victime și care au produs pagube excepționale. Rar s-a văzut un dezastru sau o calamitate, așa zis, naturală, de amploarea celor care s-au petrecut în aceste ultime zile în Turcia și în Siria. De aceea, această
colectă se va face la toate unitățile noastre de cult, parohii și mănăstiri, iar aici, la Sfânta Catedrală, este pregătită deja o urnă, o cutie în care puteți lăsa darul dumneavoastră pentru cei care au fost năpăstuiți de către vitregiile acestui cutremur. Sigur că și la noi creștinii trec prin vremuri grele, un val de scumpiri, împuținarea veniturilor, dar este bine să ne amintim atunci când semenii ai noștri trec prin încercări extraordinare, că avem datoria ca noi cei tari să purtăm poverile celor slabi și împreună să arătăm că facem parte din aceeași familie omenească, cu toții fii ai Părintelui Ceresc, care ne cheamă la iubire și la acte de milostenie în care să se concretizeze această iubire cu care suntem datori față de toți oamenii care, având același Tată, sunt frații noștri. De aceea invităm cu toată căldura sufletească pe cei care au posibilitatea să strângem acest ajutor. Deja Patriarhia este în legătură cu Patriarhia Antiohiei și a întregului Orient și avem date foarte precise despre multele biserici care au fost distruse sau avariate și despre mulțimea creștinilor care, iată, nici nu s-a încheiat bine războiul, acum se confruntă cu o altă nenorocire la fel de gravă. Din declarațiile celor care au reușit să se salveze, înțelegem că acest cutremur a fost mai înfricoșător decât bombele și rachetele cu care s-au confruntat locuitorii Siriei. De aceea să arătăm că suntem creștini și că ne pregătim așa cum se cuvine pentru sărbătoarea Paștelui, sărbătoarea Învierii Domnului, care ne cheamă și pe noi la ridicare din moartea păcatului, la înviere duhovnicească, ca în felul acesta și noi să ne bucurăm la sfârșitul istoriei de învierea cea de obște și de starea celor de-a dreapta Mântuitorului, care sunt binecuvântații Tatălui Său. Dumnezeu să ne binecuvânteze, să ne ajute, să ne dăruiască vremuri de pocăință și sfârșit creștinesc, așa cum cerem la fiecare slujbă. Pentru că, vedeți, vremurile sunt atât de complicate, încât niciodată nu știm când moartea bate la ușa sufletului nostru și, într-o clipită, părăsim lumea fără a mai avea posibilitatea unei pocăințe îndelungate. De aceea să avem în ureche îndemnul Mântuitorului Iisus Hristos, care spune: lucrați cât este ziua, când vine noaptea, când nimeni nu mai poate să lucreze. Să lucrăm cât suntem în viață, pentru că niciodată nu știm sfârșitul cum vine, și să ne învrednicească Dumnezeu ca acesta să ne pregătească, să ne găsească întotdeauna pregătiți și cu răspuns bun înaintea înfricoșătoarei judecăți a lui Hristos. Să trăiți într-un mult ani.